Salut lumea și bine ați venit la primul meu episod, primul meu episod de pe acest canal. Ei bine, astăzi, dacă e primul meu episod, un episod mai special pentru că a reînnoit canalul, v-aș ruga să apăsați butonul de like și subscribe. Ei bine, cum puteți vedea, am niște jocuri pe care să ne jucăm azi, dar în general o să ne bazăm azi pe Clash Royale. Să fac mai târziu un videoclip cu facecam. Cred că o să vă placă, dar n-am. Mai așa. Să vedem un pic ce. Cat. Wow, tombstone. Pasă dacă nu se văd cum are. Da, chiar bă, tombstone. Dați vă cum se unează. Nu, că la epic și e bun. Azi la arena a doua pe ăștia să ajung la arena a treia. Am până 500 ceva, dacă fac 800 ceva, să-mi dați mie un like, vă rog. Uitați cum arăt eu. Cât de arăt bine. Dar nu pot zice. Deci, așa o să fie. Pac. Ok, hai să ne batem o leacă. Aș vrea să câștig. Deci, ăsta l-am câștigat. Pentru că de la arena a doua mi-a dat un magical chest. Deci, am foarte bucuros. Aș vrea un super magical chest. Aș fi foarte bucuros. N-am hack. Puteți spuneți în comentarii cum să fac hack pentru că aș vrea. Da, nu știu cum să fac. Uite, 50. Ok, hai să nu mă încădejăm și să ne jucăm. Ok, știu. Da, bine. Ce mai trebuie? Fuck! Ce drept îmi dai? Fac-mă! Ce facă? Țigane! Sper să acum plac să zice. Fuck! Ce naiba? Yes! Hai fraieri, că-i de ce? Opa! Dracul l-am băgat. Pana mea, frate! Hai bun că zici, uite, 3. Nu fac ce am văzut. Sper să fie bine. Că am aici, fraiere. Degeaba aș dă la 1000 de secunde. Dă, știu. Wow. Nice, băieți, nice. Da, chest e full, slotul de chest e full, dar nu contează tot. Fine.
Ce am 7 bănuți. Pot să fac la uriaș. Da. Nu. Stai. 10 gemuri, pana mea. Ce-aș vrea să am un Baby Dragon? E fain rău de tot. Am 10. Deci am armată destul de bună, deci ăsta are 1000 și ceva și trebuie 500. Deci are două bune, dar și uriașul are 2400. Și nice. Ok, hai să mă ce căcat mi-a dat. Ce faci tu, bă? Fac. Mort. Da. Și final. Hai ca înainte de 4. Fac. Și decât fac. Ok, deci bag ăsta și cu... Faci tu, mă... Acum bag că... Ce? Are că fraierul ăla de prinț. Mor, frate, pana mea. Nice. Hai mă, Zav, dacă mai vii tu. Nu mă bag cu niciun. Nu mă bag. Fuck, mă bag cu... Fuck! 8, 7, oh, fuck. Fuck! Băga mea și piciorul, frate. Căcat. Asta e, frate. Ok, băieți, deci cam cu acest bun episod pentru primul meu episod pe acest canal. Vă aștept la următorul videoclip și pa, pa!